până la urmă de security, dar ăștia nu sunt pregătiți, nu știu, au stat să citească de o grămadă de ori permisele. Voiam să vă arăt cum se prezintă acest aeroport din Tianfu, din afara Chengdu-ului. Și dragi prieteni, deci da, astăzi plecăm în Tibet. Tibet este o regiune, cum îi zice, autonomă de aici, din China, foarte, foarte departe în vestul. Tenzin, very good, Tenzin, yeah. Your name? Catalin. Catalin. Kandali. Catalin and Valeria. Kandali and Valeria. Yes, my friend. Yes. Wow. Ia uitați aici. Mamă, mamă, ce tare. Nu-mi vine să cred. Nu-mi vine să cred că am ajuns în Tibet, bă. Ia uitați. Hai să vedem, că vreau omul să ne facem o poză. Mamă, dar e vreme excepțională. Lhasa. Ah, la, with this, no? Okay. Yes, this is our Tibetan traditional scarf. This is traditional scarf, this. Yes, Wow. for welcoming. For welcoming. And good luck. And good luck. Yes, yes, yes. Ah, so nice. Perfect. Nu, nu, nu. Mamă, vremea e perfect. Okay. Tashidale. Ah, yes. We say Tashidale. Ce frumos. Frumos de tot. Ne așteaptă omul. Ok. Ah, like this. Just once. Stai că eu o puneam de 2 ori, ești nebun. Ah, ok, so it's special, like a tie. Hello. Nice to meet you. Wow. Quiero tomar. I want to take a photo with the car. Is okay? This car? Da. No. This No. is security car. Security, no. Not allowed to take pictures. Not allowed. Ok, perfect. Wow. Îi ziceam acum, frate, că se simte echivalentul a 13 grade. În moment 400 metri, de aici un tunel în Tibet la 2400 de metri, frate. Adică 2,4 km lungime. Autostrada asta a fost construită în 2011 pentru a scurta drumul dintre Lhasa către aeroport. Acum faci o oră, înainte să fie drumul ăsta, făceai 3 ore și jumătate și, sincer să fiu, autostrada este absolut impecabilă. Mamă, deci, ceea ce văd până acum mi se pare fascinant. Exact acum am ajuns la hotel și strada asta cu 2 paturi. Că nu e nicio problemă. Mamă, super cozy, mă, ești nebun? Super cozy. Nu știu ce e. Asta e pentru routerul de internet. Dar ce poți să vrei mai mult? Inclus în preț. Nu o să vă spun cât a costat turul ăsta pentru că nu are sens, este extrem de scump. Haideți să vedem view. Wow. Nu avem un view excepțional. But let's see the bathroom. Ia uite, frate. Arată bine de tot. Repet, nu știu prețul hotelului, am putea să-l căutăm. Ia să vedem ce avem aici. Avem de toate. Ia, aici există ceva, un minibar, o chestie. Uite, avem un băruleț în care nu e nimic. Foarte bine. Avem și un dulap. Aici o să stăm din cele 6. Iar first order of the day, pe lângă a ne plimba pe aici, este să mergem să mâncăm și să vedem cum se prezintă locul pe timp de seară. Uite aici restaurant, dar ne-a zis el că este o clădire, este o stradă puțin mai încoace, vedeți, ca în toată China, bateriile externe. Absolut fascinant pe aici. Ne-a zis omul că este un restaurant aici, o stradă cu restaurante foarte tradiționale. Ia să vedem. Dar în care vreau să vin de multe ori și atunci înțelegeți exact la ce mă refer. Acum vreau să găsim un restaurant. Uitați acolo în față e poliția. Și încercăm. Vreau să un sombrero? Quiero un sombrero. Vreau să-și cumpere Valeria o șaptă tibetan. Wow. ¿Es así? Nu te va gustar. Oh. Ah, ¿qué sabes? E strong. Prueba.
No. You're not going to like this. Că asta este... evident, vine cu orezul. Mi-a adus fata cu de toate. Chiar vreau să văd cu costă nebunia asta. Cu 2 de-astea de orez și cu... Asta este un mix. Ceva la fel cu carne de iac, pentru că aici tot ce ceri. De treabă, oamenii, frate. Foarte de treabă. Și acum s-a făcut și seară. Și o să mai dăm o tură pe aici să vedem. Bă, deci nu-mi dau seama exact ce am mâncat noi. Cred că e asta, mă. Că era și cu un fel de n-avea ceapă. Dar cred că asta era ce am mâncat noi. Și acum suntem pe străzile de aici din Tibet noaptea. Wow, fascinant. Mai dăm o tură să ne plimbăm, să vedem ca idee. Și pe întoarcem la hotel, pentru că mâine dimineață începem de vreme, de la ora 8 vine bossul. Da, pentru cei care se întreabă, în prețul turului nu este inclusă mâncarea. Deci la banii pe care îi dăm, avem doar breakfast-ul pe care o să-l vedeți în video viitor. Pentru că intenționez să postez de aici daily vlog, astfel încât să vă arăt. Să puteți să vedeți cumva în real. ¿Qué? ¿Cuál es el gorro que lo quieres? No, el gorro no lo encontré, pero esto sale 50. Ah, ok, sí. Buy it. Es barato. Ah, the same. Sí, Ok. parece abrigado para ponérselo abajo. Da, vreau să-și cumpere vala asta pentru că ea este puțin frig. Mamă, deci asta mi se pare suprarealist. Suprarealist, deci sunt posturi de control, cred că din 100 în 100 de metri. Asta este un fel de piață locală, cred. Și de-abia acum se simte zăfrig. Și uitați cât de frumoasă poate să fie străduța asta. Nilasa. Și o să încercăm cumva să ne facem drumul înapoi către casă. Sper să nu greșesc. Sper să nu ne pierdem, pentru că nu avem nici permisele la noi, nu avem nici pașapoartele. Acum nu avem nimic, pentru că ăștia de la recepție ne-au spus că trebuie să le țină pentru o oră, 2 și noi am ieșit foarte repede din casă. Și de aceea s-ar putea să, nu știu, sper să nu se ia nimeni de noi. Sper să ne oprească poliția, că nu avem niciun fel de autorizare pentru a fi aici. Autorizare interesantă. Mai stați vreo 3 ore acum, că nu știu cât o să fie clipurile astea. Deci, mama, am ajuns acum în strada principală, care este atât de frumoasă, luminată. Și uitați aici, bă, KFC, mă, ești nebun. KFC în Tibet. Ar fi interesant de încercat la un moment dat. Dar e atât de frumos aici, wow. Străzile și nu melodia de la Mafia. Străzile reprezintă cea mai drăguță. Mai stați vreo 3 ore acum, că nu știu cât o să fie clipurile astea. Deci, mama, am ajuns acum în strada principală, care este să se roage. Presupun că este un ritual. Și vedeți aici că în mijlocul drumului este toată partea asta. Și ei încearcă să o ia pe partea asta. Și aici cred că am ajuns, da, exact în fața. Bine, nu știu cât de ok. Nu vreau să deranjez lumea acum, să filmez eu mult de tot. Dar aici cred că vin toți oamenii care se roagă. Da, aici. Și asta cred că este unul de templele pe care o să mergem să le vedem mâine.